continuă, cu o naștere diferită de orice altă naștere. Maria, o tânără logodită, o viață simplă, un viitor obișnuit, până când totul se schimbă. Un mesaj divin, o veste imposibilă. Va naște un copil, nu prin voia omului, ci prin lucrarea lui Dumnezeu. Iosif, logodnicul ei, se confruntă cu o alegere grea. Ce pare scandalos pentru lume este de fapt un plan divin. Și într-un vis îi se spune: nu te teme, copilul este de la Duhul Sfânt. Și astfel începe povestea. Isus se naște, nu într-un palat, nu într-un loc al puterii, ci în smerenie, în liniște, departe de fastul lumii. Dar cerul nu rămâne tăcut. O stea apare, nu una obișnuită, ci una care atrage atenția tuturor oamenilor de departe. Magii, căutătorii adevărului. Oameni care priveau cerul în căutarea semnelor. Și au înțeles, un